În sezonul fotbalistic 2021-2022 în Liga 4 de fotbal Hunedoara au evoluat 10 echipe, iar în eșalonul al 5-lea doar 6, dintre care una, Montana Țara Hațegului, s-a retras în timpul campionatului. Având în vedere numărul mic de echipe din respectivele campionate, dar și alte aspecte, la nivelul Asociației Județene de Fotbal Hunedoara se ia în calcul comasarea celor două eșaloane, iar din sezonul viitor se există o singură competiție, Liga 4. Așteptăm să vedem sfârșitul acesta de sezon, unde se vor regăsi echipele a doua a Hunedoarei, unde se va regăsi CSR Tezatul Haței și după aceea o să luăm o hotărâre în ceea ce privește noul format competițional pentru sezonul 2022-2023. Existând în acest moment o idee de a uni Liga 5 și Liga 4 și să formăm o singură ligă, respectiv Liga 4, din cauza numărului redus de echipe, atât la nivelul Liga 4, cât și la nivelul Liga 5. În ultima etapă actualului sezon de Liga 5 a Hunedoara, desfășurată la finele săptămânii trecute, Unirea General Berclou a învins acasă cu 4-0 pe Zărandul Crișor, iar Ponorul Vaț a dispus pe propriul teren cu scorul de 2-1 de Real Sânt Andrei, în vreme ce Măgura Puia a stat. Actualul sezon din Liga 5 de fotbal Hunedoara a fost câștigat de Zărandul Crișor, următoarele clasate fiind în ordine: Măgura Pui, Unirea General Berclou, Ponorul Vaț și Real Sânt Andrei.